Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. Spre finalul clipului anterior, spuneam că dacă doriți să vedeți un video în care să arăt cum putem îmbunătăți acest încărcător, să-mi scrieți în comentarii. Inițial renunțasem la idee, dar am primit destul de multe mesaje și rugăminți în această privință, așa că m-am răzgândit. Între timp am făcut deja câteva modificări, fără să filmez, iar în clipul de azi o să vi le prezint pe repede înainte. După aceea o să fac și câteva măsurători cu Ripple-ul ca să vedem diferența față de cum era înainte. Trebuie să menționez că acest video are mai mult un rol didactic. Totuși, consider o intervenție destul de periculoasă și, în practică, nu sunt sigur că merită făcută. Să desfacem aici. Prima dată am înlocuit acel condensator ceramic dintre masa din primar și masa din secundar, deoarece era unul de 2,2 nanofarazi la 1 kV, iar în cazul acesta este obligatoriu un condensator ceramic în clasă de protecție Y1. Mai exact, v-am mai spus, această clasă de protecție neintrând în scurt în cazul în care se defectează. A doua modificare este înlocuirea acestui condensator electrolitic din aluminiu de 470 microfarazi la 16V cu unul electrolitic cu polimer. Nu am avut decât de 680 microfarazi la 16V. Nu e nicio problemă dacă este de capacitate mai mare. Da, e adevărat, ar fi trebuit să pun și un filtru LC trece jos. Nu mi-a mai bătut capul. Iar a doua modificare, de fapt am fost nevoit în cazul acesta, înlocuirea acelei diode Schottky SS54, deoarece intrase în scurt. N-am idee de ce. Foarte bizar. Inițial am pus o diodă Schottky, dar între timp am gândit de ce să nu pun două diode Schottky, pentru ca acel curent să se distribuie pe fiecare în parte, să se împartă la jumătate practic, astfel încât disiparea termică pe fiecare diodă să se îmbunătățească. Da, tare straniu că se defectase acea diodă Schottky SS54. Am pus și un Kapton tape pentru a avea o izolație mai bună această diodă Schottky de partea dinspre primar. Ca să nu mai pun eu condensatorul electrolitic din aluminiu înapoi, o să vă arăt secvențele cu măsurările Ripple-ului din clipul anterior. Să măsurăm și Ripple-ul cu ajutorul osciloscopului la tensiunea de 5V, în gol, adică 0 A, la 1 A și 2 A. Să începem fără nicio sarcină pe ieșire, la 0 A. Un Ripple de aproximativ 570, nu mă fac eu atunci, între 500 și 600 de mV vâr la vârf. Aici în sarcină, la 1 A, da, aproximativ 1 A, 1,1 V vâr la vârf. Iar acum la 2 A, 2 A, un Ripple de aproape 1,5 V vâr la vârf. Iar acum să vedem cât se îmbunătățește Ripple-ul punând pe filtrare un condensator electrolitic cu polimer. Avem un Ripple de aproximativ 120 de mV vâr la vârf, iar acum la 1 A, aproximativ 300 de mV vâr la vârf, iar acum la 2 A, aproximativ 500 de mV vâr la vârf. Ei bine, se pare că înlocuind acel condensator electrolitic din aluminiu cu un condensator electrolitic cu polimer, îmbunătățește masiv Ripple-ul. În gol avem aproximativ 120 de mV vâr la vârf, față de 600 mV vâr la vârf cât era înainte. La 1 A avem 300 de mV vâr la vârf, iar la 2 A până în 500 de mV vâr la vârf. Nici acesta nu este un Ripple chiar bun, dar totuși, față de cât aveam înainte, practic făcându-l inutilizabil, acest încărcător, am putea spune că e o oarecare îmbunătățire. Dar chiar și așa nu recomand utilizarea acestui încărcător. Este o oarecare îmbunătățire, dar nu suficientă. Cam mai să termin acest clip. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!